Lume, ce faceți? Astăzi vă vom prezenta un produs revoluționar în materie de bucătărie, și anume un fund pentru tăiat fructe și legume. Acest fund este un fund high-tech și acum vom tăia un măr. Punem mărul pe tabletă sau pe fund, începem să tăiem cu cuțitul și după cum vedeți merge foarte bine, se taie foarte ușor. Tăiem merele și în jumătăți. Bun, acum, după cum vedeți a mers foarte bine, acum o să tăiem niște struguri, nu știu la ce să vă trebuiască să tăieți struguri, dar este doar de reclamă. Luăm încă un strugure și îl punem pe tabletă, luăm cuțitul și începem să tăiem. Alunecă foarte ușor pe tabletă, fiind o tabletă foarte performantă, are o rezistență sporită la zgârieturi. În același timp putem să ascultăm și niște melodii, să-i dăm drumul la melodie. Foarte interesant. Acum o să tăiem și un ardei. Am dat melodia mai încet, tăiem și ardei. Bun, foarte ușor, nu e greu deloc. Foarte simplu, am tăiat și ardei, cam asta a fost pentru ziua de azi. Ăsta e produsul, sper că v-a plăcut, se găsește în magazine, la prețul nemaipomenit de 18 milioane, acest fund cu internet și cu display. Bine, pa!